24. Kerry stătea pe pajiștea din fața catedralei Kingsbridge împreună cu cel puțin jumătate din populația orașului, așteptând ca mireasa și mirele să iasă pe ușa imensă din vestul catedralei. Nu era sigură de ce se afla aici. Nu mai privea căsnicia cu ochi buni din ziua în care Mertin terminase troliul și avuseseră o discuție neplăcută despre viitorul lor. Deși spusele lui fuseseră îndreptățite și logice, simțea o furie nestăpânită față de el. Bineînțeles că își dorea să aibă casa lui și să trăiască împreună cu ea acolo. Bineînțeles că își dorea să doarmă cu ea în fiecare noapte și să aibă copii împreună. Asta voia toată lumea sau, cel puțin, toată lumea mai puțin Kerris. Și, la urma urmei, și ea își dorea lucrurile acestea într-un fel. I-ar fi plăcut să se întindă lângă el în fiecare seară, să-i cuprindă trupul suplu cu brațele ori de câte ori voia, să-i simtă mâinile iscusite pe piele în fiecare dimineață la trezire și să nască o versiune în miniatura lui pe care să o iubească și să o îngrijească amândoi. Dar nu voia celelalte lucruri inerente unei căsnicii. Voia un amant, nu un stăpân. Voia să trăiască împreună cu el, nu să-și dedice viața lui. Și era furioasă pe Mertin pentru că o obligase să se confrunte cu această dilemă. De ce nu puteau continua așa cum erau acum? Timp de 3 săptămâni abia dacă îi adresase câteva cuvinte. Se prefăcuse că suferea de o răceală de vară și chiar se alesese cu o bubă dureroasă în interiorul buzei care îi oferea un pretext pentru a nu-l săruta. El continua să mănânce în fiecare zi acasă la ea și discuta prietenește cu tatăl ei, dar nu mai rămânea după ce Edmund și Petranila se duceau la culcare. Acum, buba lui Kerry se vindecase și furia îi se potolise. Tot nu voia să devină proprietatea lui Mertin, dar își dorea ca acesta să înceapă să o sărute din nou. Din păcate, nu se afla lângă ea acum. Era în mulțime la ceva distanță și stătea de vorbă cu Bessie Bell, fiica proprietarului hanului Bell. Bessie era o fată mărunțică, avea un corp cu forme plăcute și genul acela de zâmbet pe care bărbații îl consideră ațâțător, iar femeile demn de o târfă. Mertin îi spunea tot felul de lucruri care o făceau să râdă. Kerris își întoarse privirea în altă parte. Ușa mare de lemn a bisericii se deschise. Din rândul mulțimii porni o avalanșă de urale, iar mireasa își făcu apariția. Mergery era o fată drăguță de 16 ani, îmbrăcată în alb, cu flori în păr. În urma ei venea mirele, un bărbat înalt cu o mină serioasă, cu vreo 10 ani mai mare decât ea. Amândoi păreau complet nefericiți. Abia dacă se cunoșteau. Până săptămâna aceasta nu se întâlniseră decât o dată în urmă cu 6 luni, când cei doi conți aranjaseră căsătoria. Se zvonea că Mergery era îndrăgostită de altcineva, dar, bineînțeles, nici nu se punea problema să nu îi se supună contelui Roland. Iar noul ei soț avea un aer studios, ca și cum ar fi preferat să se afle într-o bibliotecă pe undeva, citind vreo carte despre geometrie. Cum avea să fie viața lor împreună? Era greu de închipuit că s-ar fi putut declanșa între ei același tip de pasiune care îi însuflețea pe Kerry și pe Mertin. Îl văzu pe Mertin venind spre ea prin mulțime și, brusc, își dădu seama că era nerecunoscătoare. Ce noroc că nu era nepoată de conte. Nimeni n-avea să o oblige să facă o căsătorie aranjată. Era liberă să se mărite cu cel pe care îl iubea, iar ea căuta motive pentru a nu o face. Îl primi cu o îmbrățișare și un sărut pe buze. El păru surprins, dar nu făcu niciun comentariu. Unii bărbați ar fi fost puși în încurcătură de această schimbare de atitudine, dar Mertin avea o constanță fundamentală care era greu de zdruncinat. Rămaseră unul lângă altul, privindu-l pe contele Roland cum ieșea din biserică, urmat de contele și contesa de Monmouth, apoi de episcopul Richard și de starețul Godwin. Kerris observă că vărul ei părea în același timp mulțumit și temător, aproape ca și cum el ar fi fost mirele. Fără îndoială, motivul avea de a face cu recenta investitură în funcția de stareț. În urma lor se formă o escortă de cavaleri cu oamenii contelui de Sharing în livreaua roșu cu negru a lui Roland, iar cei ai lui Monmouth în galben și verde. Alaiul porni către casa ghildelor. Acolo contele Roland oferea un banchet invitaților de la nuntă. Edmund se număra printre ei, dar Kerris reușise să se pofileze, așa că urma să fie însoțit de Petranila. Pe când cortegiul nupțial ieșea din curtea stăreției, peste oraș începu să cadă o ploaie ușoară. Kerris și Mertin se adăpostiră în portalul catedralei. "Hai cu mine în cor," spuse Mertin. "Vreau să arunc o privire la reparațiile făcute de Elfric." Biserica nu se golise încă de nuntași. Înaintând contra curentului, Mertin și Kerris își croiră drum prin mulțimea din Naos până în culoarul sudic al zonei corului.
Această parte a catedralei era rezervată clericilor, iar aceștia nu ar fi văzut cu ochi buni prezența lui Kerris acolo. Din fericire, călugării și călugărițele plecaseră deja. Fata aruncă o privire în jur, dar nu avea cine să o vadă, cu excepția unei femei străine, o roșcată de vreo 30 de ani, care venise probabil pentru nuntă și acum părea a aștepta pe cineva. Mertin își lăsă capul pe spate pentru a cerceta plafonul boltit de deasupra culoarului. Lucrările de reparație nu se încheiaseră. O mică parte a bolții era acoperită cu o bucată de pânză albă, astfel încât, la o privire neatentă, tavanul părea terminat. Se descurcă binișor, remarcă Mertin. Mă întreb cât vor rezista reparațiile astea. Dar de ce n-ar rezista la nesfârșit, se miră Kerris? Pentru că nu știm de ce s-a prăbușit bolta. Lucrurile astea nu se întâmplă degeaba, nu sunt acțiuni dictate de Dumnezeu, indiferent ce ar spune preoții. Ceea ce a determinat acum prăbușirea o va mai face și altă dată. Nu se poate descoperi cauza? Nu e așa ușor. Cu siguranță Elfric n-ar putea. Eu, poate că da. Dar ai fost dat afară. Exact. Rămase nemișcat câteva clipe cu capul dat pe spate, după care spuse: vreau să văd asta de sus. O să urc în mansardă. Vin și eu cu tine. Priviră în jur, dar în catedrală nu mai era nimeni cu excepția femeii roșcate care stătea în continuare în transeptul sudic. Mertin o conduse pe Kerris către o ușă mică, dincolo de care se afla o scară în spiral. Kerris începu să urce în urma lui, întrebându-se ce ar spune călugării dacă ar ști că o femeie explora pasajele secrete ale catedralei. Scara dădea într-o mansardă deasupra culoarului sudic. Pentru Kerris era fascinant să vadă cealaltă parte a bolții. Ce vezi tu acum se numește extrados, îi spuse Mertin. Lui Kerris îi plăcea modul în care el îi dădea informații legate de arhitectură, părându-i se firesc ca ea să fie interesată și știind că avea să înțeleagă. Niciodată nu făcea glume stupide cum că femeile n-ar fi în stare să priceapă aspectele tehnice. Mertin înaintă pe platforma îngustă din mansardă, după care se întinse pentru a cerceta de aproape zidăria nou construită. Jucăușă, Kerris se întinse lângă el și își petrecu brațul în jurul lui, ca și cum s-ar fi aflat în pat. Mertin atinse mortarul dintre pietre, după care își puse degetul pe limbă. Se usucă destul de repede. Sunt convinsă că e periculos dacă e umezeală în crăpături. Mertin își aținti privirea asupra ei. Îți dau eu ție umezeală în crăpătură. Deja ai făcut-o. Mertin o sărută. Ea închise ochii ca să savureze senzația mai bine. După câteva secunde, Kerris propuse: hai la mine, o să avem toată casa la dispoziție. Tata și mătușa mea sunt la ospățul de nuntă. Tocmai se pregăteau să se ridice când auziră zvon de glasuri. Un bărbat și o femeie veniseră în culoarul sudic, chiar sub zona unde se făcuseră reparații. Vorbele lor nu erau decât foarte puțin estompate de pânza care acoperea gaura din plafon. Băiatul tău are 13 ani acum, rosti femeia. Vrea să devină cavaler. Toți băieții vor asta, veni răspunsul. Mertin spuse în șoaptă: să nu te miști, o să ne audă. Kerris presupuse că glasul de femeie îi aparținea străinei care asistase la nuntă. Vocea de bărbat îi era cunoscută și avea senzația că acela care vorbea era un călugăr, dar un călugăr nu putea să aibă un fiu. Iar fiica ta are 12 ani. O să fie foarte frumoasă. Ca mama ei. Oarecum. Urmă un scurt interval de tăcere, după care femeia continuă: nu pot să stau mult. Contesa s-ar putea să aibă nevoie de mine. Deci făcea parte din suita contesei de Monmont. Kerris presupuse că, cel mai probabil, era una dintre doamnele de companie. Părea a vorbi despre copii cu un tată care nu-i mai văzuse de ani buni. Cine ar fi putut să fie? Bărbatul întrebă: de ce ai vrut să mă vezi, Loren? Pur și simplu, îmi pare rău că ți-ai pierdut brațul. Kerris scoase un sunet involuntar surprinsă, după care și-a acoperit gura cu mâna, sperând să nu fi fost auzită. Nu exista decât un singur călugăr lipsit de braț. Thomas. Acum că făcuse legătura cu numele lui, își dădu seama că îi recunoștea și glasul. Era oare posibil să aibă o soție? Și doi copii? Kerris se uită la Mertin și văzu, după expresia lui, că nici lui nu-i venea să creadă. Ce le-ai spus copiilor despre mine? Întrebă Thomas. Că tatăl lor a murit, răspunse aspru Loren. Apoi început să plângă. De ce ai făcut-o? N-am avut de ales. Dacă n-aș fi venit aici, aș fi fost ucis. Chiar și acum nu ies aproape niciodată din mănăstire. De ce ar vrea cineva să te ucidă? Ca să apere un secret. Mie mi-ar fi fost mai bine dacă ai fi murit. Dacă aș fi fost văduvă, mi-aș fi putut găsi un soț, un tată pentru copiii mei. Dar așa am toate răspunderile unei soții și ale unei mame, fără să am și pe cineva care să mă ajute...
pe cineva care să mă țină în brațe noaptea. Îmi pare rău că sunt încă în viață. Ah, nu voiam să spun asta. Nu vreau să mori. Te-am iubit cândva. Iar eu te-am iubit cât de mult poate un om ca mine să iubească o femeie. Kerry se încruntă. Ce voia să spună cu un om ca mine? Era oare unul dintre aceia care iubeau bărbații? Nu era deloc neobișnuit printre călugări. Indiferent de înțelesul vorbelor lui, Loren păru a înțelege pentru că rosti cu blândețe în glas. Știu. Urmă un interval prelung de tăcere. Kerry știa că ea și Mertin n-ar fi trebuit să tragă cu urechea la o conversație atât de intimă, dar acum era mult prea târziu pentru a-și face simțită prezența. Loren murmură. Ești fericit? Da. Nu eram făcut să fiu soț și nici cavaler. În fiecare zi mă rog pentru copiii mei și pentru tine. Mă rog pentru ca Domnul să-mi spele mâinile de sângele tuturor celor pe care i-am ucis. Duc viața pe care mi-am dorit-o întotdeauna. În cazul acesta îți urez tot binele. Ești foarte generoasă. Probabil că nu o să mă mai vezi niciodată. Știu. Sărută-mă și să ne spunem bun rămas. Se așternu din nou tăcerea, apoi răsună un zgomot stins de pași. Kerry stătea nemișcată, abia îndrăznind să respire. După o altă pauză, îl auzi pe Thomas plângând. Suspinele îi erau înnăbușite, dar păreau a veni din străfundul sufletului său. Ascultându-l, ochii se umplură de lacrimi. Într-un final, Thomas își redobândi stăpânirea de sine. Își trase nasul, își drese vocea și murmură ceva care ar fi putut foarte bine să fie o rugăciune, după care se îndepărtă. În sfârșit, ea și Mertin se puteau mișca. Se ridicară, porniră pe platforma îngustă de deasupra bolții și coborâră scara în spirală. Străbătură naosul fără un cuvânt. Kerry se simțea de parcă avusese în față un tablou reprezentând o tragedie sfâșietoare, cu personajele prinse în poze dramatice, cu trecutul și viitorul ca niște enigme accesibile numai prin presupuneri. Asemenea unui tablou, episodul trezea sentimente diferite în sufletele diferiților oameni, astfel că reacția lui Mertin nu coincidea cu a ei. Când ieșiră în aerul umed al după-amiezii de vară, acesta spuse: ce poveste tristă! Pe mine mă umple de furie, izbucni Kerry. Thomas i-a distrus viața femeii aceleia. Gândește-te, viața ei s-a terminat. Nu are soț, dar nu se poate mărita cu altul. E nevoită să crească doi copii de una singură. Thomas are măcar mănăstirea. Are și ea viața de curte din preajma contesei. Cum poți să compari una cu alta? Întrebă iritată Kerry. Probabil că e vreo rudă îndepărtată ținută prin preajmă din milă și care trebuie să facă tot felul de treburi înjositoare, cum ar fi să o ajute pe contesă să se coafeze sau să-și aleagă hainele. N-are încotro. E prinsă ca într-o capcană. Și el la fel. L-ai auzit doar că nu poate părăsi mănăstire. Dar Thomas are o funcție, e matricularius, ia hotărâri, face niște lucruri importante. Loren are copiii. Exact. Bărbatul are în grijă cea mai importantă clădire din ținut, iar femeia trebuie să rămână în umbră cu copiii. Regina Isabela are 4 copii și o vreme a fost una dintre cele mai importante persoane din țară. Dar pentru asta a trebuit să se descotorosească de soțul ei. Își continuară drumul în tăcere, ieșind din curtea stăreției și pornind pe strada principală, după care se opriră în fața casei lui Kerry. Aceasta își dădu seama că se certau din nou pe același subiect ca data trecută. Căsătoria. Mertin spuse: o să mănânc la Han. Era vorba despre Hanul tatălui lui Bessie Bell. Bine, răspunse cu tristețe în glas Kerry. Când Mertin plecă, fata strigă după el: lui Loren i-ar fi fost mult mai bine dacă nu s-ar fi măritat niciodată. Mertin îi răspunse peste umăr: și ce altceva să fi făcut? Tocmai asta era problema, își dădu seama Kerry, plină de frustrare în timp ce intra în casă. Ce altceva să facă o femeie? Casa era goală. Edmund și Petranila plecaseră la ospățul de nuntă, iar servitorii erau liberi în după amiaza aceea. Doar Scrap se afla acolo și o întâmpină pe Kerry cu o fluturare leneșă a cozii. Fata îi mângâie capul cu un aer absent, după care se așeză la masa din sala mare, dusă pe gânduri. Oricare altă tânără din toată creștinătatea nu visa decât la clipa în care se va căsători cu bărbatul iubit. De ce era Kerry atât de îngrozită de această perspectivă? De unde veneau aceste sentimente atât de puțin convenționale? În mod clar, nu de la mama ei. Rose nu dorise niciodată altceva decât să fie o soție bună pentru Edmund. Ea crezuse ceea ce spuneau bărbații despre inferioritatea femeilor. Supunerea ei o stânjenise mult timp pe Kerry și, deși Edmund nu se plânsese niciodată, Kerry bănuia că atitudinea ei îl plictisise mereu. Kerry o respecta mai mult pe impunătoarea și detestabila ei mătușă Petranila decât pe propria ei mamă atât de supusă.
Chiar și Petranila permisese ca bărbații să dea formă existenței sale. An la rând făcuse eforturi și pusese la cale tot felul de intrigi pentru a asigura ascensiunea socială a tatălui ei până ce ajunsese starostele gildei din Kingsbridge. Cel mai puternic sentiment care o guverna era ciuda. Față de contele Roland pentru că o respinsese și față de soțul ei pentru că murise. De când rămăsese văduvă, se dedicase trup și suflet carierei lui Godwin. Regina Isabela avusese parte de un parcurs similar. Aceasta își detronase soțul, regele Eduard al II-lea, iar drept rezultat, amantul ei Roger Mortimer condusese Anglia până ce fiul ei ajunsese suficient de matur și de sigur pe sine pentru a-l alunga. Ce avea să facă de acum încolo Kerris? Să-și trăiască viața prin intermediul bărbaților? Tatăl ei voia să lucreze cu el în negoțul cu lână. Sau se putea ocupa de cariera lui Mertin să-l ajute să obțină contracte pentru ridicarea bisericilor și a podurilor, extinzându-i afacerea până ce avea să devină cel mai bogat și mai important constructor din Anglia. Fu trezită din meditația sa de o bătaie ușoară în ușă, după care silueta suplă ca de pasăre a stareței Cecilia își făcu intrarea în încăpere. Bună ziua, spuse Kerris surprinsă. Tocmai mă întrebam dacă toate femeile sunt condamnate să-și trăiască viețile prin intermediul bărbaților. Și iată că ai venit dumneata, un exemplu viu care demonstrează contrariul. Nu ai dreptate întru totul, răspunse Cecilia cu un zâmbet prietenos. Eu trăiesc prin Iisus Hristos care a fost bărbat, deși e și Dumnezeu. Kerris nu era sigură dacă asta făcea vreo diferență. Deschise dulapul și scoase un butoiaș cu cel mai bun vin pe care l-avea în casă. Ai vrea o cană din vinul de Rin al tatei? Doar un pic, amestecat cu apă. Kerris umplu pe jumătate două căni cu vin, după care completă cu apă dintr-o carafă. Știi că tata și mătușa mea sunt la nuntă? Da, la tine am venit. Kerris își dădu seama de asta. Stareței nu-i stătea în obicei să hoinărească prin oraș și să facă vizite fără vreun scop precis. Cecilia luă o înghițitură de vin, după care continuă. M-am tot gândit la tine și la modul în care ai acționat când s-a prăbușit podul. Am greșit cu ceva? Dimpotrivă, ai făcut totul perfect. Ai fost blândă însă fermă cu răniții, mi-ai ascultat ordinele și în același timp ai luat inițiativa. Am rămas impresionată. Mulțumesc. Și mi s-a părut că nu-ți plăcea ce făceai, bineînțeles, dar cel puțin aveai o anumită mulțumire sufletească. Oamenii sufereau, iar noi îi alinam. Ce poate fi mai mulțumitor decât asta? Exact așa simt și eu, tocmai de aceea sunt călugăriță. Kerris înțelese unde bătea. Eu n-aș putea să-mi petrec toată viața la stăreție. Aptitudinile naturale de care ai dat dovadă în îngrijirea bolnavilor nu reprezintă decât o parte din ce am observat la tine. Când oamenii au început să intre în catedrală cu răniții și morții, i-am întrebat cine le-a spus ce să facă. Răspunsul tuturor a fost Kerris al înarului. Era evident că așa trebuia procedat. Da, ție îți era evident. Cecilia și-a plecat trunchiul către ea privind-o cu sinceritate. Puțin sunt oamenii dăruiți cu talentul organizării. O știu bine. Eu îl am și îl recunosc și la alții. Când toți ceilalți din jurul nostru sunt dezorientați, intră în panică sau sunt înspăimântați, tu și cu mine preluăm frâiele situației. Kerris își dădu seama că asta era adevărat. Cred că da, spuse ea fără nicio tragere de inimă. Te-am urmărit timp de 10 ani, de când a murit mama ta. Dumneata i-ai alinat suferințele. Mi-am dat seama atunci, doar dintr-o privire, că aveai să devii o femeie excepțională. Iar sentimentele mele au fost confirmate cât ai urmat școala de la mănăstire. Ai 20 de ani acum. Probabil că te gândești ce o să faci în viață. Iar eu cred că Domnul are o lucrare pregătită pentru tine. De unde știi ce planuri are Dumnezeu? Cecilia se zbârli. Dacă oricine altcineva din oraș mi-ar pune întrebarea asta, i-aș ordona să îngenucheze și să se roage pentru iertarea unui astfel de păcat. Dar tu m-ai întrebat cu sinceritate. Așa că o să-ți răspund. Știu ce planuri are Dumnezeu pentru că accept învățăturile bisericii lui și sunt convinsă că Domnul vrea să fii călugăriță. Îmi plac prea mult bărbații. Și pentru mine a fost o mare problemă pe când eram tânără, dar te asigur că devine un impediment din ce în ce mai nesemnificativ cu fiecare an care trece. Nu suport să mi se spună cum să trăiesc. Nu vorbi ca o beghină. Ce e asta? Beghinele sunt călugărițe care nu acceptă niciun fel de reguli și își consideră jurămintele a fi ceva temporar. Trăiesc împreună, își cultivă pământurile și își duc vitele la pășunat, refuzând să se lase conduse de bărbați. Pe Kerris o fascinau poveștile despre femei care sfidau regulile. Și unde se găsesc asemenea călugărițe? Mai mult în Olanda. Aveau o conducătoare, Marguerite Porret, care a scris o carte numită Oglinda sufletelor simple.
Mi-ar plăcea să o citesc. Nici nu se pune problema. Beghinele au fost condamnate de biserică pentru erezia spiritului liber, credința că se poate atinge perfecțiunea spirituală aici, pe pământ. Perfecțiunea spirituală? Ce înseamnă asta? E doar o expresie ca toate celelalte. Dacă ești hotărâtă să-ți închizi mintea în fața lui Dumnezeu, nu o să înțelegi niciodată. Îmi pare rău, Maică Cecilia, dar ori de câte ori un om îmi spune ceva despre Dumnezeu, îmi vine în minte că oamenii sunt supuși greșelii, așa că adevărul ar putea fi cu totul altul. Cum ar putea spune biserica un lucru greșit? Păi, musulmanii au alte concepții decât noi, de exemplu. Da, dar ei sunt păgâni. Ei zic despre noi că suntem necredincioși. E același lucru. Iar Bonaventura Carolii spune că pe lume sunt mai mulți musulmani decât creștini. Așa că una dintre aceste două biserici greșește. Ai grijă? Făcu stareța Cecilia pe un ton sever. Nu permite ca plăcerea dezbaterii să te arunce în capcana blasfemiei. Îmi pare rău, maică stareță. Kelis știa că stareței îi plăceau duelurile verbale, însă întotdeauna intervenea un moment în care aceasta trecea de la dezbatere la predică, iar Kelis trebuia să se oprească. Se simțea ușor înșelată de această tactică. Cecilia se ridică. Știu bine că nu pot să te conving împotriva voinței tale, dar voiam să-ți spun cam ce gânduri am eu. N-ai putea face nimic mai bun pe lume decât să te alături mănăstirii noastre și să-ți dedici viața misiunii sacre a vindecării. Mulțumesc pentru vin. Pe când Cecilia se îndrepta spre ieșire, Kelis întrebă. Ce s-a întâmplat cu Marguerite Porret? Mai trăiește? Nu, răspunse stareța. A fost arsă pe rug. Spunând aceasta, ieși închizând ușa în urma ei. Kelis rămase cu privirea ațintită asupra ușii. Viața unei femei era o casă cu ușile închise. Nu putea fi ucenică, nu putea studia la universitate, nu putea deveni preot sau medic, nu putea trage cu arcul, nu se putea lupta cu sabia și nu putea nici să se mărite fără a se supune despotismului soțului ei. Se întrebă oare ce făcea Mertin în momentul acela. Oare Bessie Bell stătea la masă cu el la Hanul Bell, privindu-l cum bea din cea mai bună bere a tatălui ei, zâmbindu-i ațâțător, trăgând discret de rochea astfel încât să îi se muleze pe piept și el să vadă ce sunt frumoși avea? Oare el se arăta fermecător și amuzat? Oare o făcea să râdă? Oare ea își întredeschidea buzele să-și arate dinții regulați? Oare își lăsa capul pe spate astfel încât el să admire pielea catifelată de pe gâtul ei alb? Oare el stătea de vorbă cu tatăl ei, Paul Bell, punând întrebări respectoase și pline de interes despre cum mergeau afacerile, astfel încât mai târziu Paul să-i spună fiicei sale că Mertin era de soi bun, un tânăr pe cinste? Oare Mertin avea să se îmbete și să-și petreacă brațul pe după talia lui Bessie, lipindu-și palma de șoldul ei, iar apoi strecurându-și degetele viclean către locul acela sensibil dintre coapsele ei, care deja fremăta de dorul atingerii lui, exact așa cum făcuse odată cu Kelis? Ochii se umplură de lacrimi. Se simțea ca o proastă. Avea cel mai bun bărbat din tot orașul și îl alunga în brațele unei fete de hangiu. De ce își făcea rău singură? În clipa aceea Mertin intră în încăpere. Kelis îl privi printr-o ceață de lacrimi. Vedea atât de neclar încât nu-i putea descifra expresia. Venise să se împace cu ea sau să o certe? Să-și verse focul cu hotărârea dată de câteva halbe de bere? Se ridică. Pentru câteva clipe, fu prinsă în tensiunea așteptării în timp ce el închise ușa în urma lui, se apropie încet și se opri în fața ei. Apoi Mertin vorbi. Indiferent ce faci sau spui, eu tot te iubesc. Kelis îl prinse în brațe și izbucni în plâns. Mertin începu să-i mângâie părul și nu spuse nimic. Exact ce trebuia să facă. După un timp, începură să se sărute. Kelis era devorată de foamea aceea familiară, mai puternică acum ca oricând. Voia să-i simtă mâinile pe corpul ei, limba în gura ei, degetele în lăuntrul ei. O încercau senzații nebănuite și voia ca dragostea lor să-și găsească o nouă modalitate de exprimare. Hai să ne dezbrăcăm, șoptia. Nu mai făcuseră niciodată asta până atunci. Mertin zâmbi de plăcere. Bine, dar dacă intră cineva? O să stea la ospăț ore întregi și oricum putem să mergem sus. Se duseră în dormitorul ei. Kelis își dădu jos pantofii cu mișcări nerăbdătoare. Apoi brusc se simți năpădită de timiditate. Ce avea să creadă când avea să o vadă goală? Știa că îi plăcea fiecare bucățică din corpul ei. Sânii, picioarele, gâtul, sexul. Întotdeauna îi spunea ce frumoase erau în timp ce le săruta și le mângâia. Dar avea să observe că șoldurile ei erau prea late, că avea picioarele un pic prea scurte, sânii destul de mici? El nu părea să aibă asemenea inhibiții. Își aruncă bluza cât colo, își trase pantalonii și rămase dezinvolt în fața ei. Trupul lui era subțire, dar puternic și părea plin de o energie reținută ca un cerb tânăr.
Kerris observă pentru prima oară că părul dintre coapsele lui avea culoarea frunzelor toamnă. Penisul lui stătea în sus nerăbdător. Dorința se dovedi mai puternică decât timiditatea, așa că își trase și ea repede rochea peste cap. Mertin rămase nemișcat, uitându-se fascinat la trupul ei gol, dar Kerris nu mai simțea niciun fel de stânjeneală. Expresia de pe chipul lui o atâța mai mult decât o mângâiere intimă. Ești frumoasă, spuse el. Și tu. Se întinseră unul lângă celălalt pe salteaua de paie pe care dormea ea de obicei. În timp ce se sărutau și se atingeau, Kerris își dădu seama că astăzi n-avea să fie satisfăcută de jocurile lor obișnuite. Vreau să o fac cum trebuie, murmură ea. Adică să mergem până la capăt? Gândul că ar putea rămâne însărcinată îi răsări în minte, dar îl alungă repede. Era prea înfierbântată ca să se gândească la consecințele faptelor lor. Da, răspunse ea în șoaptă. Și eu. Mertin se întinse peste ea. Kerris începea să realizeze că timp de jumătate din viața ei se întrebase cum avea să fie acest moment. Își ridică privirea către chipul lui. Văzu expresia aceea concentrată pe care o iubea atât de mult, expresia pe care o avea când muncea, când mâinile lui mici modelau lemnul cu tandrețe și îndemânare. Degetele lui desfăcură ușor petalele sexului ei. Era alunecoasă și tânja după el. Mertin spuse, ești sigură? Încă o dată, Kerris alungă deoparte gândul că putea rămâne însărcinată. Sunt sigură. Când el o pătrunse, Kerris simți un val de panică. Se contractă involuntar, iar el șovăi simțind că trupul ei se împotrivea. E în regulă, spuse ea. Poți să împingi mai tare. Nu o să-mi faci niciun rău. Se înșela, căci când el înaintă, simți un junghi puternic de durere. Nu se putu abține să nu țipe. Îmi pare rău, șopti el. Așteaptă un moment, zise ea. Rămaseră nemișcați. El îi sărută pleoapele, fruntea și vârful nasului. Ea îi mângâie chipul și se uită în ochii lui căprui aurii. Apoi durerea dispăru, făcând loc dorinței, iar ea a început să se miște, savurând senzația de a-l avea înăuntrul ei pentru prima oară pe bărbatul pe care îl iubea. Era în culmea extazului să vadă cât de intensă era plăcerea lui. Mertin o privea fix, cu un zâmbet vag pe buze și o dorință imensă în ochi, în timp ce se mișcau din ce în ce mai repede. Nu pot să mă opresc, spuse el gâfâind. Nu te opri, nu te opri. Îl privea fascinată. În câteva secunde fu copleșit de plăcere, ochii se închiseră, iar gura îi se deschise, întregul corp încordându-i se precum coarda unui arc. Îi simți spasmele în lăuntrul ei, urmate de jetul fierbinte și își dădu seama că nimic din toată existența ei nu o pregătise pentru o asemenea fericire. O clipă mai târziu și ea fu cuprinsă de convulsiile extazului. Mai avusese parte de senzația aceasta, dar nu atât de puternică, așa că închise ochii și îi se abandonă, strângându-i trupul cât putea de tare în timp ce se cutremura ca un copac în bătaia vântului. Când totul trecu, rămaseră nemișcați mult timp. El își îngropase chipul în scobitura gâtului ei, iar ea îi simțea respirația neregulată pe piele. Kerris îi mângâia spatele. Avea pielea umedă de transpirație. Treptat, inima ei își reluă ritmul normal, iar întreaga ființă îi fu cuprinsă de un sentiment de mulțumire profundă, ca amurgul unei zile de vară. Așadar, spuse ea după o vreme, ăsta-i lucrul pentru care se agită toată lumea.